Pericolul era cu atât mai mare cu cât în zona în care s-a produs incendiul se aflau și câteva case. Din fericire, pompierii au reușit să stingă focul înainte ca acesta să se extindă și pe alte terenuri. Detașamentul de pompieri Sighet a fost anunțat în jurul orei 14:20 de izbucnirea unui incendiu la vegetație uscată pe strada Zimbrului. N-am depasat la fața locului cu o autospecială de stins incendii. Am acționat pentru localizarea și lichidarea incendiului. Sunt unele persoane care s-au acum la curățat locurile, terenurile care sunt pregătite pentru sezonul de primăvară și o persoană probabil a intenționat, a dat foc vegetației uscate și s-a extins. Ați reușit să stingeți focul? Da, am ajuns la fața locului și am stins foarte repede incendiu. Pompierii atenționează pe cetățeni că focul deschis nu se utilizează în locuri cu pericol de incendiu și pe timp de vânt și că trebuie să se asigure supravegherea permanentă a arderii.